Sunt pe străzile din China, iar astăzi vreau să vă arăt ce poți face cu 50 de lei ca turist aici. China are o problemă neobișnuită. În timp ce în România ne luptăm cu inflația, aici prețurile sunt incredibil nemici. Fenomenul se numește deflație. Așa că pornim într-o aventură de o zi ca turiști cu un buget fix, doar 50 de lei. Vreau să văd cât de departe putem ajunge cu banii ăștia. Mergem prin piețe locale, încercăm mâncare tradițională, luăm metroul printre zgârie nori și cartiere vechi, iar pe drum încercăm un desert, o cafea și un ceai chinezesc. Deci, ce poți face în China cu 50 de lei? Hai să aflăm! Hai să vedem cât de ieftină e o cola în China. O Coca-Cola de aici, de la 7-8. 7-8, cum era aia, mă? 6-7. Ăsta e 7-8. Uite, doamne. Eu aș preferi la doză. Luăm unul de ăsta. Vă arăt și vouă ce sticle mai au ăștia. Atât. 300 de mililitri. Da. 2 coai. 2 coai. Deci un Pepsi și alaltul era 3, ăla mare, la jumătate de litru. 1,20 lei, frate, un Pepsi. Deci dacă vine să credeți, mă. Astea sunt prețuri de alea, mă, au fost odată și la noi. Ia, cât de liniște e în China pe stradă. Bă, nu, e enervant că ăștia merg pe trotuar cu astea, motocicletele astea electrice. Uite, deci uite câta șoseaua lângă și ascultați puțin, ia. Vedeți? Sunt aproximativ, nu știu câte sunt, 8 benzi, cred, în total, plus motociclete și chestii și asta e liniștea. Totul e electric. Scutere electrice, mașini electrice, autobuze electrice. Am uitat să vă zic, calitatea aerului în Guangzhou. Apropo, se vede frumos cerul? Ia, uitați puțin cerul. Cer de China, frate. Calitatea aerului aici este mai bună decât în București. Probabil că au mutat industria, mașini ciuciu, numai electric tot, și aer curat, cer albastru. Să vă arăt ce mănânci cu 16 lei în China. Uite că arată frumos. A venit o groază de mâncare. Am plătit, ca să nu trișez, 26. De ăștia puteam să iau și mai ieftin, aveam și chestii mai ieftine, dar am zis să mâncăm bine. Ok, deci avem în primul rând, avem o supiță aici. Așa e la ăștia, e un side, așa e apă chioară de multe ori. Adică nu are mai nimic în ea. Și aici mâncarea. Avem porc la grătar, să vedem dacă e bun, dar de obicei e foarte, foarte bun ăsta. Un ou, orez, făcut la cuptor și niște spanac de ăsta chinezesc pe apă. Și mai avem aici, nimic. Nu știu ce e asta. Eu nu înțeleg. Ce e asta, mă? Mi-a dat pentru acasă? Ce mai dai? Hai, desert! E bun porcul ăsta. Ce prețuri sunt la piața de cartier din China? Hai, poate luăm și noi ceva. Că luăm fructe. Mama, asta cum le are. 5 coi, 2 bucăți, dar nu știu ce. Nu știu. Hai, vedem cât costă ou la chinezi. 7,5 coai, dar nu știu câte. Porumb 10 coai 3, adică 6 lei 3 porumb. 2 lei porumb. Mai e chiar atât de ieftin. Am observat la ăștia la carne, nu au muște, frate. N-am văzut o muscă în țara asta. Ce să știu? Dar cred că erau paste, sincer. Dar să știți că pentru o piață eu aș zice că destul de curat. Nu mirosea ciudat, nu nimica. Oare au chinezii desert mai bun decât la noi? Și că ăsta ar fi de deserturi, eu văd alte chestii, dar... Deci avem așa, pe deasupra, cred că este fasole și jos o budincă. Să vedem. Îi dăm o șansă. Se simte mult gustul de fasole, credeam că se simte mai puțin și nu e atât de dulce. O budincă care cum ar veni de vanilie, dar foarte puțin aromată. În fine, dacă asta mănâncă ei, ia, 14 coai. Ați fost vreodată la un restaurant chinezesc la noi, au deserturi acolo? De asta nu au sigur. Hai să vedem, cât costă metrou în China? Banc și ne-a generat QR-ul ăsta și cu ăsta merge pe aici la aparat. Pam! Nu ne ia banii acum, ne ia banii atunci când ieșim, în funcție de cât mergem. Arată chiar bine, uite, cu protecție, de asta. Haideți. Dăm aici. Pac. Ia să vedem cât ne-a luat. Hai, mă, sari. Ok, 3 coai, 1,88 lei. Ia, cum arată și cât costă varianta chinezească a Starbucks-ului. Se numește Luckin Coffee. Hai să vă arăt și vouă cum arată un Starbucks chinezesc. Aia e doar pick-up.
Hello. Hai să scanăm aici. Hai să luăm mai ieftin ca să ne ajungă. Da, cam același preț. Oatmeal share. Da. O văz? Sì, sì. În sfârșit, deci 10 coai, asta înseamnă 6 lei. Exact ca aia de la Starbucks. O să vă arăt și asta, dar asta nu e al nostru. Asta costă vreo 7 lei. E un fresh de mango. Să vă arăt cum se comandă la restaurante și cafenele în timp. Hai, ne luăm un ceai. Ca de obicei, ce faci? Scoți Alipay-ul, scanezi codul. Hai, ne luăm ceva bun. Nihao, să dăm? Ce? Mergem la templu să-l bem frumos. Ia, fiți atenți, reveal aici. Ziceți voi că nu-i frumos. Bă, bă, ne arată interesant, n-ai ce comenta. Da, uite ce ne-am luat. E un ceai cu fructe de pădure, ceva. 14 coani. Face recapitulare ce am luat. Deci, 2 călătorii cu metrou, un magnet de calitate, o cafea de calitate, prânzul complet, o cola, un desert și un ceai. Și am vizitat tot Montreal. Am ieșit nemaipomenit. Bun, hai, dați cu subscribe. Dacă chiar v-a plăcut, dați un share ca să ne vedem din următor. Bye, bye!